Salutare, oameni buni! Noi astăzi ne jucăm Clash Royale. O să începem cu o intrare. Ne jucăm cu niște băieți care răi și trebuie să-i bătem. Așa. Eu sunt pe lumea mai mare și am pus un din ăsta ca să am ce să fac. Acum mi-am pus un balon. Aștept să câștig. Abia aștept să câștig, că îmi place să mă joc în Royal. Îmi place și eu aștept câteodată nu, câteodată da, câteodată nu, câteodată da, câteodată nu. Dar mai mă joc într-o zi ca să am ce face. Dacă n-am ce face, stau și mă uit. Dar eu astăzi o să încep cu ce v-am zis eu acum 2 secunde. Acum îmi pun niște de ăștia ca să omoare toți ăștia lui. Știați că de la poțiunea asta merge mai repede. Merge foarte, foarte repede. Schimbă viteza. Adică schimbă viteza ca să avem ce să mă juc. Și eu acum mi-am pus un baby dragon. Acum mi-am pus niște dragon ca să fie bun. Acum mi-am pus un ăsta și sper să nu mă omoare. El dă tare și cred că o să-mi omoare și. Trebuie să mă omoare, sunt sigur. Să mă omoare. Eu astăzi, dacă am pierdut astăzi, eu acum cred că o să mor, că n-am de-aștia buni. Că am de-aia răi care nu pot să mă bat deloc. E foarte greu dar acum mi-am pus un de ăsta o să omoare ăsta. Eu omorât ăla. Al meu dă cu cea mai mare putere ca să-l bată. Al meu i-a dat una și dragonul meu, baby dragon, o să vadă acum o casă. Acum începem cu un balon. Balonul nu sparge cam bine, dar sparge. Nu contează ce putere are. Contează doar să știi să te joci. Dacă vreți să vă jucați, jocul se numește Clash Royale și eu îmi place jocul acesta pentru că mă joc de mult timp. Am ajuns la o arenă care putea să fie oricine, dar numai eu.
putea să fie oricine, numai eu. Eu acum și-a pus de la mare, că vrea să mă omoare și ăștia mii dă cu mare viteză ca să-l omoare. Dar el dă cu o putere care nu poate să-l omoare. Dintr-o lovitură își lua o casă. Era foarte greu de omorât, pentru că avea foarte multă putere și mie nu-mi place când se joacă mielul și se supără la să e supărăcios. Dar mie îmi place jocul pentru că m-am jucat de mulți ani, de mult timp adică, și eu vreau să continui înapoi. Eu acum o să vorbesc mai tare pentru că plouă la noi aici. Și dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați butonul de like. Mamă, ce belea și-a pus! Mă omoară, mă omoară! Mă omoară! Dar eu n-am avut nimic pentru că am avut putere multă și nu m-am străduit. Dacă m-am străduit, am putut să bat. A fost... Am bătut! Am bătut și îmi place foarte mult să bat. A fost, sunt cadouri bune. Mai trebuie 3 stele, adică 3 carte de spart și câștig cucără. E cel mai mare câștig, cred că o să câștige de ea bun, foarte, foarte bun. Dar nu știu dacă o să-mi cadă de ea bun, doar că o să-mi cadă de ea rese bun. E pici, nu, am 2, 4, 6, 8, 10, e pici, se joace bine, ea e pici, care e mult, și eu mă lupt cu joacele voiai, că îmi place foarte mult, îți regenerează plăcurea de jocul ăsta, să fiu obsedat de jocul ăsta. Frate, dar n-acum bă să fiu obsedat atât de jocul ăsta. Eu mă joc de vreo 2 luni. Cam așa. De mult timp mă joc Clash Royale, că îmi place foarte mult. Dacă vă place și vouă, ziceți-le la copii și ziceți-le să-și tragă și ei. Mamă, ăsta o să ține mult episodul. Episodul nu mai ține mult, vă rog frumos, că eu nu mai am baterie multă, nu mai am nimic mult și o să trebuiască să-l bat la încărcat. Acum mă bate ăștia, pentru că n-am avut nimic bun ce să bat și m-a omorât. Am bătut și odată, e de 2 ori și n-are nimic. Oameni buni, nu uitați să apăsați butonul de like și noi să continuăm cu episoade. Pa, pa!